Salutare toată lumea și bine ați venit la un nou episod. Astăzi, dacă mai știți, ultimul episod care l-am pus, acela în care ne-am batjocorit-o pe Andreea, îmi pare rău dacă te uiți, repet, sau nu-mi pare. Astăzi mi-a luat și programul, m-a ajutat ea, de fapt nu m-a ajutat cu nimic. Fai, da, ce drăguță ești. Ok, dă și mie o poză. O poză, orice poză vrei. O să ne dea ea o poză acum, că eu nu prea am poze în calculator. Ok, hai să vedem ce poză. Cu un coleg de la... de căcat Ion. Eu, Marian. Eu căcat. Ai, eu un? Ce nume de căcat. O să-i fac în loc de păr căcat. Căcăniu dugi. Da? Hei, ce drăguț! Eu mi-aș pune o poză cu cățelul meu. Hei! Și troll face. Oh my gosh, ce nebun. Ok. File. Cum fac ca să pun poza? Lasă că o trag așa, ok, gata, lasă că am făcut. Ok, păi hai să facem. Ok. Îți dau partajarea să vezi. Ok, păi hai să vedem. Să folosim această culoare pentru ce să... Uite, i-am decupat nasul! I-am decupat nasul! Ajutor! I-am decupat nasul! Și o parte din cameră! Serios? Chiar vrei? E tăiat, săracul copil! E tăiat cățelul! Bă, cățelul, doamne! Copilul! Ce? Pentru început? Uite! Yay! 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 Căcat! Yay! Căcat! Stai așa. Ok, gata. Da, cred că o să închid programul nou și îl deschid iar. Run. The program can't be started. No. Am terminat și cu asta. Stați. Nope. Așa se face, dacă nu știați cum se face. Start site. Run. Ok. Acum îl facem mai micuț. Știu că nu l-am instalat bine, dar nici n-am chef să-l instalez bine. Ok. Deci, haide să ne ocupăm. Dar cum făceai tu a doua chestie de aia? Gata. Dar cum colorezi cu movul ăla? Nu, movul ăla care selectai și după îi făceai culoare sau... Unde? Unde? Spune unde? Acolo, în pătrat. Care pătrat? Ăla cu culori? Nu, mai jos. Mai jos? Mai jos. Mai jos. Mai jos. Mai jos. Mai sus un pic. Mai sus. Dreapta. Aici. Select. Acum? Îi pui pe față.
Oh my God. Să vezi ce culoare îl fac. Ce culoare să-l fac? Roșu. Verde. Vreau să fac așa un roșu. Stai să vezi cum îl pun. Cum pun culoare? Găleată. Cu găleata? Păi și unde e găleata? Bucket? Așa? Și acum? Pe fața lui. Pun. Ok. Și cum pun strop? Adică ca și cum ai pulverizat ceva așa. Cum? Tu ai pulverizat așa, pulverizat un pic. Nu pulverizam. Făceai așa niște stropuri de culoare pe o culoare. De sub bucket. Asta? Băi, dar nu pulverizezi cu ea. Ei, ce faci? Chiar. Ok. E bine? Ah, nu, bucket. Roșu. E bine, nu? Îl fac câine. Și acum cum dau ca să facă cealaltă față, adică să facă și restul feței? Ce ai făcut? De ce? Pentru că altfel nu poți să faci. Dau delete? Nu. Pentru Lângă select e deselect. Sau ceva de deselect. search. Păi și acum vreau să-l colorez și după să colorez și cealaltă. Tot? Deselect. Nu. Așa? Asta e culoarea care e făcută după față. Ok, deci nu vreau. Vreau să o fac roșie. Nu, acolo trebuie să ștergi că altfel nu poți să faci. Degeaba să uiți să faci culoare. Deselect. Nu merge. Trebuie să ștergi că încă a rămas selectată ceva și altfel nu poți să termini. Șterge până ai tot portocaliu. Apăs. Deselect. Trebuie să pui tu pe față. Când termin? Când e tot portocaliu. Acolo e roz. Vai, de viața mea. Deselect. Negru. Edu, să nu mai deschizi geamul, Da? că se apucă băieții ăștia și o să facă praf mult. Da? Ok, bine. Vai cu capul, frate. Da, știu, e cald rău. Tu poți să stai acolo, că nu mai ai oxigen. Habar n-am de viața mea. Ce vrei, mă? Lasă-mă în pace. Te plictisit și acum mai vine la mine. Ok, așa. Hai că selectez. Ce? Păi asta e ideea. Ok. Îl fac așa. Na. Bucket. Seamănă cu un câine. Stați să dau un refresh. Schimbă setările de partajare la ecrane. Oprește. Gata. Se vede? Da, știu. Stai, unde-i căcăniu? Asta e. Și-l fac cu niște suc. Suc. Faci cățel. Nu așa, facem cățel. Atunci cum îl fac? Ce? Ok, bine. Așa e bine culoarea asta? Da. Ok, și acum îi dau select. Trebuie să-i dai select. Atunci ce îi dau? Trebuie să fie bine. Păi acum vreau să-i fac restul feței. Hai să stai de select pe partea. Te urez. Mai nebun. Așa, acum ce fac? Trebuie să dai de select. Deselect. Trebuie să
trebuie să nu mai punem mult acolo. Cum fac asta? Păi ia, dai mult acolo. Cât? Nu mai mult, am gândit. Ești un copil. Mai am? Cred că nu. Așa, acum ce? Face să uite. Ok, select. Și că e nebun. Poza e pe Facebook. Ah, păi eu postez eu înapoi. Edi. Nu, ți-o dau ție să o postezi. Nu, că eu l-am la prieten. Da, și o postezi. De ce? Bine frumoasă și cu mea. Ah, păi țigan? Da. Ce urât arată. Se vede. Stai că o să vină taică-mi acum, că i-a zis Nicola să vină, să vadă ceva amuzant. Da. Ok, acum cum îi fac? Să dau de select? De select. Și toată fața... Nu e de select tot. Gata? Cred că da. Acum îi dau iar de select? Nu. Nu îi dau select. Select, da. Ce să ia? Ochii lui. Pa. Pa. Nu trage țițeri. Păi nici nu vreau să-mi fac ceva. Așa. Bucket. Ce frumos! Îmi dă lacrimile aproape. Stai și mai drăguț. E mai frumos decât înainte, cel puțin. Bucură-te! Dar de ce nu se face altă culoare? Cred că trebuie să ai mult de select. Doamne! Să vezi că începe să facă roșu. Mai mult roz bomboni este. Atunci să mai dai mult. Gata. Gata! Acum select. Ochii. Așa. Așa. Deci poate scrie culoare. Tu aici. Ochii ce culoare să-i fac? Vezi. Verzi. Așa un aprins sau un mai... Aprins, cel mai aprins. Poftim. Așa. Nu, am uitat. Ok. Fac. Pac! Ce ochi frumoși are. Ochi de căcat. Drop the base. Edi. Ce ai făcut tu aici? Fac un cățel urât. E un copil. Un copil cățel. Da, de ce l-ai făcut așa? Pentru că așa e el. Așa arată el frumos. Da, uite ce urât arată. Ba nu. Bă, da. E mai frumos decât înainte. Da, uite ce urât. E. Da, ce ai făcut? Hai, mergi sau mai rămâi? Ce? Mergi sau mai rămâi? E doarme mami. Nu, e trebuie, a? Da, e are să te... Oh my god. Stai să-i fac aici. Puță și două. E bine? La mami, la luat. Norile astea. Cum se desenează un căcat?
creionul, pentru căcat. Maker sau Pixel? Pen? Da. Ăsta, așa care e? Color, pencil, pen, pen? Așa. Și vreau să-i fac un căcat aici. În cap. Pa! Asta e bună. Cum merge? Să apeși pe cealaltă parte, unde e creat una de aia. Așa, aici? Fă ăla l-am pus. Fac. Fă ăla l-am pus, dar eu nu ăla l-am pus. Ăsta? Da. Ce-ai făcut cu prima? Dar nu pictează. Ce naiba? E băguit. Nu merge nici ăsta, nici airbrush-ul. Habar nu. Încearcă să desenezi cu select. Select. Nu am făcut. Atunci ce e un pantof? Pantoful, Atunci ce e? Seamănă mai mult? Așa. Asta era și ideea. Așa. Așa. Poți să-i dau de select? Da. Adică vreau să-l șterg. Delete. Nu merge. Nu pot să-l șterg. Tu ai încă selectat pe select. Trebuie să ai pe deselect. Uite ce frumos se vede de aici. Asta e așa. Ok, așa. Deci de select. Și? Acum așa fac? Până ce? Până se șterge de tot? Da. Bă, dacă mă arată așa, ștergere, arată bestial. N-am ce zice. Așa. Ține toată lumea. Logic. Păi dacă vorbești cu mine... Zic că nu știu acum, întreabă. Spune-i că filmezi. Ele. Designerul la Ana. Păi și ce? De ce nu poți să-i spui? După aia, dacă îți filmezi, trebuie să-i arăt. Că ce? Am filmat. Așa mă repede ce filmează, dar nu filmează, e rele. Arată? Arată bine? Ce e acolo? Am niște buze urâte. Și știu. Gata. Iar s-a plăcut. Da. Poate așa arată e stricat. Sau a ta, poate. Ana nu stricat, Ana merge. Master. Și fac așa cu negru. Tu vezi?
Nu. Eu da. Adică scriu mic, dar nu scriu așa de urât. Eu scriu mic. Dar nu scriu așa de urât. Arată bine? Deci, știu. Dă-mi-te mai oftica. Oftica nu e mai lăuț. Să mă, că tu te pricepi deja. Îl fac Michael Jackson pe ăsta. Ureche de Dumbo. Ce mai am făcut aici? Cu ce culoare să le fac? Urechile le faci roz, părul faci Așa și maro. Ce? îl las așa. Nu. Bucket. Da. Arată bine. Arată bine. Bine de tot. De select. Haideți să facem culorile frumoșele. Da. Știu un clown. Vine frică de clown. Și mie. Într-o zi mi-a adus un d-ăsta, cum se numește, un șarpe la mine. Da. Și a zis, atinge-l, măi. Le-ai atins? Nu. Am văzut în șanse de campanie când aveam 2 ani. Mă mai era frică de el să mă ducam cu el. E bine așa? Dacă fac... Da. Da. Butterfly. Ok. Bucket. Ce culoare să-l fac? De unde știu? Un verde așa, un spre galben. Așa, și restul așa, roșul ăsta. Adică pe ăsta, așa. Roz. E un fel, ce-o fi. Și un cacaniu. Bine? Ai ar trebui să fiu ăla. Ce? Ar trebui să fiu ăla. Habar n-am. I-am dat de select. Știu. Și de ce face asta? Și aici se politică cu culoare mare, care trebuie să termină mâine. E bine așa? Gata. E frumos. Ce vrei să-i mai adaug? La degetele mele s-au făcut mov. Degetele tale? Da. Și mie mi s-a rușit mâna. Nu, s-au făcut mov, am mâncat degetele. Ah, mie mi s-a rușit mâna, nu știu ce. Dale, papi, i. Ce să mai facem? Se dă pe cap. Ce să-i scriu? Nu știu. Păi e frumos. Ce? Scrie, eu sunt roz. Cu ce culoare? Negru. E prost. E bine? Trebuie să scriu eu sunt. La asta, ca să zicem că e și incult. Pe ce nu e? Păi chiar e. Chiar e. Uite-te aici.
Și acum punem pe toate pe negru. Bucket. Pac, eu. Pără, o, să, tu. Pac, pac, pac. Bine? Da. E bine. Deliver. Stai mai mare. Gata. Cred că e gata. Ok, save. Yes, la desktop. Save. Yes. Ok. Gata. Ce s-a dus? Aici. I like your body. Deci a plecat de la un câine. Deci stați așa, că vreau să fac ceva. Deci, ce? Poză originală? Da, și le pun una lângă alta. Uitați, nu că se aseamănă. Păi serios că se aseamănă. Se aseamănă, acum serios. Hai să o trimitem. Ăla e pe Skype. Ce? Nu, zi-mi Skype-ul lui. Zi-mi Facebook-ul lui. De ce? Oh, da, și știu unde stau. Dar nu-i dau Facebook-ul meu, că poate să-mi vadă pozele. Puțin mă interesează. Păstrezi. O pun ca textă. O pun? Crezi că n-am curaj să o pun? Hai de viața mea, da, frumos mai ești, mă. Este super, am făcut vedetă. Vedeți-o pe YouTube, n-am ce zice. S-a postat videoclipul? Nu. Mai da mă, ție. E, bine, mă joc și acum și... Na, adică folosesc calculatorul. Ok, păi sper că v-a plăcut și acest episod de Batjocarelă. Eu am fost Teddy. Ea nu-mi pasă cum o cheamă. La revedere!